Bună dimineața, Edi, este la ora, acum este la ora de sport și vrem să filmăm și noi ziua noastră. Ia B! Adică nu, Doamne, ia D, și D, ia D. În timp ce Edi este la ora de sport, vreau să vă arăt căsuța noastră. Aceasta este care o să trebuiască să fie renovată și în care vom locui. Sperăm noi ca la anul să fie complet renovată, să fie totul bine și să putem să locuim acolo. O, da. Așa arată acum mami, căsuța noastră. Ești chiar deștept, mami. Și acum hai să mergem în camera mea ca să îmi iau îmbrăcămintea. Ia uitați ce vreme superbă! Pentru că este și soare. Foarte frumos e. Așa că hai să luăm îmbrăcămintea. Astăzi am chef să-mi iau cămașe. Peste care o să pun un plovărat din acesta lung. Hai să luăm acest plover și cămașa. Cremul ăsta merge cu un albastru, dar nu știu pe care. Albastru ăsta. Ia hai că le luăm pe toate trei. Le-am luat pe toate trei, am luat și albastru ăsta și ăsta. Și ăsta, să vedem care se asortează mai bine. Am reușit să mă echipez, am luat și băutura mea fără de care nu pot să stau, Cola Zero. M-am echipat, cam așa arată echipamentul meu de astăzi. Vreau ca această cămașă albastră să fie mult mai lungă ca să iese puțin din acest plover, dar ploverul este mult prea lung și nu poate să iese această cămașă. Da, noi ne-am echipat, este și el de asemenea îmbrăcat și ne pregătim să plecăm din casă, pentru că trebuie să achităm niște facturi, trebuie să o duce pe mami până într-un loc și da, cam atât. Apropo, uitați-vă la această vreme! E super! Și pe Edi meu cât de frumos este în trainingul lui de la TikTok! Mami, stai! În trainingul lui de la TikTok! Oh my god! Bravo, mami! Hai să mergem, hai! Hai să mergem! Ce vrei de aici? E numai cafea aici? Mhm! Să deblochez mașina pentru că Max se pusă pe chestiile de la mașină și a început să dea drumul la alarma de la mașină și veni să iau și bani pentru că aici, în magazinul ăsta, nu se plătește cu cardul. Ai o veste proastă, adică a scăpat mami. Ai o veste proastă, a scăpat Max. Nu, nu a scăpat Max, mami. Max se pusă pe asta, pe chestia aia unde se activează alarma și începe mașina să urle. Da, mă luăm ceva sau gata? Nu știu, întreabă mama e. Asta e pentru tine, iau. Anțeleg. Nu cred că mai merge Eduard, că e iarna acum, haide! Are... A, era apă acolo? Era apă? Da, dar nu am guzat decât așa. Am de genul așa. Poți să-ți dai masca jos, gata, că intră în mașină acum. Poți să-ți dai masca jos. Nu mai puteam de sete. Nu mai putea iubirea mea de sete. Nu puteam să rezist. Bine, mami, te spune, mai trebuie să mai aprind pe undeva, să mai luăm ceva? În niciun caz. Sigur? Da. Sigur? Da. Bine atunci, hai să mergem spre casă. Vrei la McDonald's? Da. Păi mami, nu lăsăm pe mâine. Hai să ne uităm acum să vedem dacă e lume. Dacă e lume, multă lume. Sau mai târziu, mai târziu. Mai târziu. Ești ok? Și gata, ajunsem acasă. Și acum, hai în casă. Și gata, am ajuns acasă de la cumpărături. Și o să pregătesc masa.
Vreau să văd și aici outfit-ul meu. Aș putea să mai spăl și eu cu oglinda asta, că e cam... N-am mai coborât în living, cred că de două seri. N-am mai coborât deloc. Pentru că am stat numai în pat. După ce am venit de la muncă, am stat direct în pat, așa că n-am mai coborât jos. Știu cât de liniștit e livingul meu acum. E super liniștit. Ia spuneți, cum stă bruneta? Îmi stă bine sau? Mi se pare că totuși mă îmbătrânește, nu? Mâncai mâncarea, îmi veni poftă de ceva dulce și uite ce am aici. Dura ideală și lui și peștea care sunt delicioase, sunt absolut preferatele mele. Brune și patru și ia... Ce faci mai ce mi-ai toată mâna în gură? Că am ruj aici, am ruj, ruj acolo, ruj, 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 ciocolată pe aici și ce vrei tu, ia. Și să iau parașuta lui fata asta. Nu-mi lua inelul, fără inel, fără inel, fără inel, fără inel am spus! Fără inel am spus! Dacă pică ceva, să vedem noi fața asta ta frumoasă așa. Nu, fără, nu, nu e voie, nu e voie, nu e voie, nu, nu, nu. Au, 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 o, o, maga! O, maga! Max, uite! În casa cealaltă vreau să vă arăt cum se vede de aici. Ia uitați cum se vede! Asta este una dintre camere care o să trebuiască să fie complet renovată. Coborâm jos să gătim. Aici pastele lui Eli, am pus și parmezanul și acum amestec și sunt aproape gata. Am aici și pungulița a doua de orez. Cam așa arată pastele lui Eli. Uitați cât de frumos și acolo este Max, dacă îl vedeți. Da, cam așa arată pastele lui Eli. Cuptorul sună pentru că sunt gata și sărățelele cu cașcaval. Iar aici avem orezul cu lapte. Imediat vă arăt cum îl fac. Pentru că amestec esența cu orezul și cu laptele. Cum v-am spus, folosesc orezul ăsta la pungă. Cam așa arată. După cum v-am spus, eu folosesc orezul acela care este în pungulițe și fierb pungulițele, iar apoi amestec orezul cu zahăr și cu esență. Pun puțin scorțișoară, dacă vă place scorțișoara, și apoi adaug laptele și iese o minunăție. 4, 1, 6. Ok. Glaciar la cense mai mari. Uite, Valentin Marius. Radan M. Ah, ok. Valentin Marius. A, și ce sunt ăștia? Sunt recenzii? Care s-au jucat jocul ăsta. Eu mă joc de prima dată jocul ăsta. Deci o să mă dea cu poș. Doar jocul e asta, dar îmi este ciudat pe hackeri care își dau damage de la 100 metri. Okay. Sau dau prin pereș și mă, da, ce bine știi tu să citești mai tare decât eu
cu Dașa. Doria. Gata, terminai de făcut orizul cu lapte, terminai de făcut pastele. Iar acum, după ce am mâncat, o să mă pun să savurez un pahar de vin rosé alături de un film bun pe Netflix și da, cam asta a fost ziua noastră. Sper că v-a plăcut ziua asta alături de noi și nu uitați să ne dați un mare like, să vă abonați la canalul nostru și să reveniți cât mai repede. Și să nu uitați ca să apăsați și clopoțelul, pentru că așa o să fiți notificați de fiecare dată când noi o să postăm un nou video. Noroc și ne vedem în următorul video!